Guvernul de la Chișinău va relua în această săptămână negocierile cu Federația Rusă pentru obținerea creditului de 200 de milioane de euro destinat pentru acoperirea deficitului bugetar. Echipa de negociatori va fi condusă de ministrul finanțelor Sergiu Pușcuța. Discuțiile vor fi reluate în urma unei decizii aprobate vineri de executiv. Anterior, premierul Ion Chicu a precizat că cele 4 miliarde 160 de milioane de lei sunt deja prevăzute în buget și în cazul în care acești bani nu vin, Republica Moldova va avea dificultăți la acoperirea deficitului bugetar. Amintim că la sesizarea deputaților din opoziția parlamentară, Curtea Constituțională a declarat ilegal acordul semnat de Republica Moldova și Federația Rusă cu privire la contractarea unui credit de 200 de milioane de euro. În urma unei înțelegeri dintre președintele Igor Dodon cu omologul său rus Vladimir Putin, părțile au decis renegocierea împrumutului. De asemenea, șeful cabinetului de ministri a declarat că în luna septembrie urmează să fie debursată și prima tranșă de 50 de milioane de euro din cele 100 oferite de Uniunea Europeană. Iar pentru a doua tranșă, Republica Moldova urmează să îndeplinească 6 condiționalități pe care sunt incluse în memorandumul care de asemenea a fost aprobat în ședință de guvern. Acordul de împrumut cu UE a fost ratificat vineri 31 iulie. La prima ședință a Parlamentului din cadrul noii sesiuni, proiectul urmează să fie adoptat.